Laboratorul in vitro al Paulowniei Europa. Aici astăzi lucrăm Shandong in vitro și soiul nostru 4 tetraploid. Iar dincoace elongata gigant. Producem pentru un client în zona caldă 4 tipuri de Paulownia, Shandong, elongata gigant, 4 modelul tipul nou și Kawai-Kami. Aici puteți observa cum se lucrează sub hotă la înmulțirea in vitro, meristeme. Paulownia Europa poate să execute la comandă orice cantitate se dorește de plante in vitro, nu numai Paulownia, fructe de pădure și multe alte tipuri de plante. www.paulowniaeuropa.ro